Începând din 2014, în calcularea mediei de admitere în liceu, media de la evaluarea națională va reprezenta 75% față de 50% în anii trecuți, scăzând astfel la 25% ponderea notelor din ciclul gimnazial. Cursurile la clasa a 8-a se vor încheia în 13 iunie 2014, iar în perioada 16-18 iunie va avea loc înscrierea la evaluarea națională. Noul an aduce schimbări și în învățământul superior. Astfel, din 2014, admiterea la facultate se va face doar pe baza rezultatelor de la bacalaureat, iar notele din liceu nu vor mai fi luate în calcul, cum s-a întâmplat până acum la anumite facultăți. Până acum, luarea în calcul a notelor din liceu pentru admiterea la facultate era lăsată la latitudinea organizatorilor examenului de admitere, respectiv a facultăților. Pe lângă acest cadru general, ministrul delegat pentru învățământul superior și cercetare, Mihnea Costoiu, a precizat că universitățile vor putea stabili și criterii specifice pentru admiterea la licență, master sau doctorat. Reprezentanții Inspectoratului Școlar Județean consideră că această măsură vine în sprijinul elevilor, deoarece notele din perioada liceului pot avea o nuanță de subiectivitate. Este o motivație în plus pentru o mai mare seriozitate a elevilor, a absolvenților, să spunem, de clasa a 12-a în privința examenului de bacalaureat, adică ar fi o mobilizare în plus la acestora pentru a obține niște rezultate foarte bune la examenul de bacalaureat. Este un criteriu, pentru că, vedeți, mediile din clasele a 9-a, a 12-a ar putea să aducă o doză de subiectivitate, să spunem, în funcție de liceul din care provine fiecare. Anul 2014 aduce și simularea examenului de bacalaureat pentru elevii de clasa a 11-a, introdusă de ministrul educației Remus Pricopie, cu speranța că adolescenții vor acorda o mai mare atenție examenului maturității. Legea Educației Naționale prevede introducerea a 3 noi evaluări la nivel național cu subiecte unice. La finalul clasei a 2-a, scris, citit și matematică, la finalul clasei a 4-a, evaluare prin eșantionare la limba română sau la limba maternă, înțelegerea textului scris și matematică, și la finalul clasei a 6-a, două probe transdisciplinare, limba română și limba modernă 1, matematică și științe. Conform modificărilor apărute în sistemul educațional, elevii din învățământul profesional beneficiază și ei de tarif redus cu 50% pentru transportul local în comun, după ce reducerea era acordată doar elevilor din învățământul obligatoriu și liceal. De asemenea, a fost extins sprijinul financiar acordat elevilor din mediul rural pentru continuarea studiilor liceale și celor din mediul urban, care provin din grupuri socioeconomice dezavantajate. Schimbările din domeniul educațional vizează și cadrele didactice, nu doar învățăcei. Astfel, de anul acesta, cadrele didactice netitulare, calificate, care obțin la concursul național unic de titularizare cel puțin nota 7, având astfel posibilitatea să ocupe un post de titular, pot să facă acest lucru în 6 ani. Până în prezent, rezultatul la concursul de titularizare era valabil doar 3 ani, iar concursul trebuia susținut din nou dacă nu erau disponibile posturi în acest interval. Anterior, candidații trebuiau să susțină concursul an de an dacă nu obțineau și post în urma promovării cu minim 7. Reprezentanții învățământului dâmbovitean au mai afirmat și faptul că toate măsurile luate de actuala conducere a Ministerului Educației sunt benefice pentru îmbunătățirea și desfășurarea eficientă a sistemului educațional. Cred că tot ceea ce s-a făcut până acum, cel puțin în acest mandat al noi echipe de la conducerea Ministerului Educației Naționale, prin tot ceea ce s-a făcut până acum, s-a dovedit clar că măsurile sunt luate în întâmpinarea elevilor, în folosul elevilor, în sprijinul elevilor și nici de cum pentru a pune piedici stabile sau a mai inventa niște lucruri care să se constituie niște obstacole în calea elevilor sau niște noi furci caudine prin care trebuie să treacă elevii și părinții și profesorii.